În acest videoclip analizăm Transilvania AI, o platformă care intră în zona tot mai populară a instrumentelor de tranzacționare asistată de inteligență artificială. Ideea de bază este simplă, să ofere utilizatorilor semnale, automatizări și o interfață mai ușor de folosit pentru a urmări oportunități din piețe precum cripto, forex și CFD-uri. Ce contează cel mai mult la o astfel de platformă este claritatea. Dacă Transilvania AI promite analiză rapidă, acces la date de piață și setări automate, atunci utilizatorul trebuie să înțeleagă exact cum funcționează, ce poate controla manual și ce riscuri apar când deciziile sunt lăsate unui sistem automat. Din perspectiva funcțiilor, ne uităm la elemente precum ușurința înregistrării, panoul de control, eventualele semnale generate de algoritmi, integrarea cu piețe volatile și modul în care sunt prezentate rezultatele. O platformă bună nu trebuie doar să pară modernă, ci să explice transparent ce face și ce nu face. Transilvania AI poate fi interesantă pentru cei care caută o experiență mai simplă în trading, însă este important să păstrăm așteptări realiste. Nicio soluție AI nu elimină riscul. Piețele financiare rămân imprevizibile, iar performanțele trecute nu garantează rezultate viitoare. În plus, pentru utilizatorii din România, interesul pentru automatizare crește odată cu cererea pentru instrumente mai rapide de analiză și pentru soluții care pot economisi timp. Tocmai de aceea, evaluarea unei platforme trebuie să includă și partea de securitate, transparență și suport pentru utilizator. Rețineți, acest material are rol informativ și nu reprezintă consultanță financiară. Tranzacționarea implică risc, iar pierderile sunt posibile. Folosiți întotdeauna capital pe care vă permiteți să-l pierdeți și verificați cu atenție orice platformă înainte de a investi.